Salutare și bun venit la un nou stream. Astăzi o să facem top 5 jocuri top 5 jocuri, da? Cum v-am promis că nu mai am PlayStation-ul, mi l-am vândut. Și acum vreau să pun acest top pentru că la anul o să facem alte jocuri, o să facem pe PS5, da? Și o să vă placă, pentru că acolo am înțeles că sunt mult mai multe jocuri destul de frumoase, după cum ați auzit și voi. Cel puțin eu vreau să fac rost de Spider-Man 2, să-l facem împreună pe canal. Vreau să facem Mortal Kombat 1, continuarea de la Mortal Kombat 11, da? Și mult mai multe jocuri. Dar o să vedem atunci la momentul potrivit. Deci să-i dăm drumul cu topul. Deci, pe locul 5 avem Resident, da? Pentru că nu l-am terminat și nu am văzut că cât de cât v-a plăcut, dar nu a fost așa de ajuns ca să fie vizionat de foarte multe lume. Dar oricum vreau să vă mulțumesc pentru că ați urmărit, cei care v-a interesat jocul, da? Asta este, poate îl puneam puțin mai sus, dar din păcate am decis să-l pun pe locul 5 pentru că am văzut că nu prea au fost din partea voastră multe vizualizări, ca să mă înțelegeți. Bun. Deci, pe locul 4 aș pune Tekken 7, da, Tekken 7, da, pentru că a fost povestea foarte mică, da, deci și am văzut că nici acesta nu v-a prea plăcut așa mult, deoarece, cu povestea nu a fost, vai de mine, ceva strălucitor și așa, pentru voi, pardon, și din păcate locul 4 se merită. Așa, și asta este, numai 3 live-uri, cel puțin 4 cu review. Asta este. De la anul, cum v-am spus, poate o să facem mult mai multe jocuri pe canal și o să fie mult mai bine. Pe locul 3, care am văzut că cât de cât v-a plăcut puțin mai mult și deci v-a plăcut cât de cât și așa, că povestea a fost destul de frumoasă și destul de interesantă, da, adică cum am jucat-o eu prima dată și așa, dar din păcate n-am mai putut să pun pe canal pentru că am văzut din partea voastră că nu prea, nici această serie nu prea v-a plăcut, cine știe ce, și am preferat mai bine să-l punem pe locul 3 pentru că am zis că cel puțin este un joc destul de mare și destul de bun, da, pe canal. Pe locul 2 o să punem Life is Strange, pentru că și acesta am văzut că ați dat la câteva videouri, ați dat like-uri, adică like-uri, ați dat vizualizări, ați văzut și cât de cât v-a plăcut povestea mare parte, cum v-a plăcut și la Assassin's Creed, acolo cum ați dat voi. Și
pe locul 1, da, am să punem FIFA 20, acest joc minunat care v-a plăcut la foarte mulți. Din păcate nu-l mai am, pentru că nu mai am niciun joc, deoarece l-am băgat și pe acesta în top, ca să avem cel puțin 5 jocuri în top, da? Pentru că ăsta am văzut, FIFA 2020, am văzut că vă place foarte mult, de aceea am tot dat cu FIFA și am tot pus, ați văzut jocul, am pus videouri în grupele europene, am jucat în campionat, am jucat cu diferite echipe, ca să vedeți și voi cum se joacă, cum se... Cei care nu ați jucat niciodată FIFA vreodată sau depinde, poate ați jucat ăstea mai vechi și așa, sau poate ăstea mai noi. Na, voi cum aveți acum poate FIFA 2025 și așa, cu altă grafică, alt stil de joc, altfel. Na, poate o să fac rost și eu de FIFA poate 2020, ăsta 2025. Poate o să-mi iau, poate când o să-mi iau abonamentul ăla mare, poate o să facem mult mai multe jocuri cum v-am promis. O să facem mult mai multe jocuri, din care v-am spus, chiar vreau să facem Spider-Man 2 împreună, pentru că am văzut că v-a plăcut Spider-Man 1, mai ales și Morales-ul. Și aici include, după cum ați văzut pe la alții și așa, ați văzut Spider-Man 2, aici intră și Morales, și Miles și Spider-Man, și povestea e mult mai interesantă, da? Iar vreau să facem Mortal Kombat 1-le când o să-l iau și așa, când o să am PlayStation 5 și așa, și o să facem și o să-mi iau abonamentul și o să facem mult mai multe jocuri. Poate o să facem și un Stellar Blade, poate o să facem și continuarea de la Star Wars Jedi Survivor. Eu primul joc l-am jucat, din păcate n-am avut canalul ca să pot să vi-l pun pe canal, primul joc din serie, dar dacă fac rost de al doilea cum ar veni, poate eu o să-l descarc și o să facem povestea împreună, să vedeți și voi cum arată jocul. Și mult mai multe jocuri acum ce au apărut acum noi, na, până când apare în 2025, când apare mai multe jocuri mai importante, mai interesante. Deocamdată avem și jocuri acum pe anul ăsta și așa, și cât de cât interesante. Că chiar ieri m-am uitat pe site-ul de la Altex și chiar am văzut foarte multe jocuri care de la PlayStation 5 care mi le-aș dori și eu să le facem împreună, să facem review la ele, să vă dați și voi o părere, să vedeți și voi cât este de bun, să vedeți și voi cum mă joc, că mai facem câte o caterincă alături aici de Bobiță, prietenul nostru aici, domnul de față, care e cameramanul nostru. Așa. Și am pus FIFA pe primul loc, deoarece am văzut că v-a plăcut foarte mult FIFA, mai ales și mie mi-a plăcut foarte mult FIFA, mă jucam și în timpul liber când mai dădeam eu meciuri, mai făceam turnamente, mai cu fetele, cu băieții, mai una alta și așa mai departe. Dar vreau să vă mulțumesc celor care ați dat în continuare, care ați dat până acum, pardon, și care vreți da în continuare like-uri, vizualizări și cum am spus, să creștem canalul ăsta împreună. Vreau să vă mulțumesc în parte pentru fiecare abonat, vreau să vă mulțumesc pentru că sunteți aici lângă mine mereu, nu mă jigniți, nu ziceți lucruri nu știu, urâte și așa mai departe, și vreau să vă mulțumesc și așa. Și ce să vă zic, că credeți-mă că o să aveți surprize poate la anul când o să facem jocuri din astea mari, cum am spus, Spider-Man, Mortal Kombat, o să mai facem ce mai găsiți pe acolo, o să mai descarcă și o să mai facem pe canal. Și poate așa o să aducem mult mai multe vizualizări, o să aducem mult mai mulți abonați, o să se uită poate mai mulți abonați, cei care n-ați mai dat de mult și așa mai departe, și poate vă mai abonați cei care nu v-ați abonat și așa la anul, poate, ca să puteți să vedeți și să urmăriți
canalul meu și să vedeți ce postez și să vedeți ce mai facem pe acest canal. Și ce să vă zic, în mare parte, să aveți o zi bună, vă doresc. Acesta este topul. Din păcate n-am apucat să fac multe jocuri și așa mai departe, pentru că și mie mi-au venit foarte multe jocuri din astea de copii, de astea, joculețe de astea de copii și din păcate am zis, bă, n-are rost să punem pe canal jocuri din astea, pentru că în primul rând știu că nu vă place, știu că vă place povestea jocului, știu că vă place să vorbim, știu că vă place să mai facem câte o caterincă, să mai facem câte o glumiță, să mai vorbim ce se mai întâmplă prin jocuri, să vedem ce se întâmplă prin jocurile care o să le mai facem, care, na, cum am spus. Și v-am spus, de la anul cred că o să-mi iau și așa. Și v-am spus, deci în mare parte cam acesta este topul. Sper să vă placă. O să mai facem alte videouri. Vedem, poate o să mai văd eu până când o să mi iau, să vedem, ori mai facem, ori dacă nu. Din păcate o să facem o mică pauză până când o să... Până ții canalul. Da, până când o să-mi iau PlayStation-ul, o să facem o mică pauză. Și după aia revenim în forță și atunci o să vedeți și voi cum o să facem acolo jocuri tari, puternice, ne râdem, facem glume. Și v-am spus, dacă cumva vreți de la anul sau când o să mi iau, o să vă anunț. Și o să spuneți pe videouri ce jocuri vreți să vă iau, să vă pun pe canal. De exemplu, care vreți voi acolo. Nu știu, oricare. Dacă pot să-l găsesc, voi îmi dați acolo în comentarii și îmi spuneți, bă, uite, vreau jocul cu tare, bă, vreau jocul ăla, dacă poți să-l iei, bă, aia. Bun, mă înțelegeți ce vreau să spun? Bun, deci, ce să vă zic, în mare parte vreau să vă mulțumesc încă o dată pentru toți care v-ați abonat la canalul meu și cei care nu v-ați abonat, poate o să aveți șansa de la anul să vă abonați și să adunăm mult mai mulți abonați, da? Și ce să vă mai zic, să aveți o zi bună, cum ați avut și până acum, și ce să vă zic, să ne auzim cu bine când o să am PlayStation-ul și o să începem să facem jocurile pe canal. O să vă anunț eu, poate și pe afară, poate o să vă anunț, poate facem un stream în care să vă anunț, bă, uite, mi-am cumpărat PlayStation-ul, ne apucăm de treabă, o să facem mai multe jocuri și sper să vă placă, sper să... Da, cum am zis. Ce să vă zic, în mare parte vreau să vă mulțumesc și ce să vă zic, să aveți grijă de voi. Da, altceva? Admiram aici muzica și eu sunt aici baza canalului. Așa, da. Cameramanul și ce să vă spun, să aveți o zi frumoasă în continuare și când revenim cum a zis Alexandru mai devreme, nouă PlayStation, un pic, acum facem pauză că nu mai am pe ce să filmez. Păi da, o să facem în forță cu alte jocuri mai noi, mai așa. Da. Da. Și așteptând după aia în continuare vizionările, cum zice el, Bobby, am mai luat vizionări, Bobby. Da. Da. Dar bă, care a fost ultimul joc care l-am postat? Ăla cu Life is Strange? Nu, a fost ăla cu ultimul joc, a fost cel cu Uncharted, prima bucată, da, care a dat primul joc, care a dat primul episod, dar din păcate... Ce te-ai mai enervat? Dar ce dracu, nu pot să trec de aici? Bă, fus! Lasă, gata, nu băgăm acum de astea pe canal și înjurăm că după aia te rog frumos, da? Nu, că n-am văzut la Bobby. Deci, cum o zis și prietenul meu aici de față... Au niște nivele mai complicate, Bobby. Asta este... Da. Deci acum
cum v-am spus, aștept acum să îmi iau și eu o PlayStation 5 și vă anunț când o să facem un video în care o să spunem, bă, uite, poate sau să vă spun afară, bă, uite, mi-am luat PlayStation-ul și o să ne apucăm în curând de treabă și o să facem acolo, să-mi iau un abonament în care, poate o să-mi iau abonamentul de 12 luni în care să îmi iau toate jocurile gratis, să-mi vină, să mi le iau cum am făcut și pe PlayStation 4, să-mi iau abonamentul de 12 milioane, de 12 luni, de un an de zile, da? Și o să vedeți după aia cum o să ne distrăm și să vedeți voi cum o să facem video-uri, vizualizări, o să mai dați poate like-uri mai multe, poate o să mai dați și alții la alții să vadă, o să vadă și alții să se mai aboneze și... Da. Da, ce să vă zic, să aveți o zi bună în continuare și să ne auzim cu bine data viitoare. Hai, v-am pupat, să aveți grijă de voi și să fiți cu minte, nu cu minți, să fiți cu minte, da? Să fiți cu minte, da? Să fiți cu minte. Și voi fetelor, da? Să fiți cu minte, da? Nu cu minți, că ne supărăm, da? După aia ne supărăm dacă nu sunteți cu minți. Ne supărăm dacă nu sunteți cu minți. Așa. Da? Cius. Hai, v-am pupat și aveți grijă de voi, pa, pa! Aia e.